Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod din Clash Royale. Înainte eram la arena 4, bă, deci prost sunt, bă. Sunt și eu cu un prieten, Ramon, bă, am ăsta, am... De fapt, el filmează, zice astea și eu pur și simplu nu le zic. Da. Gabi. Hai mă, Bița, tu vrea să donezi ceva. Eu i-am donat Giant ăla. hai mă, ce vrei să-ți donezi, boss, că dacă vrei să donezi pe Nu, canal. friendly battle, mă. Drag challenge battle, mă. Mă bag, boss. Am băgat. Stai puțin. Am o legendar, boss. Oh, Eu ți-am crezi că eu ți-am luat balonul. bine. Am luat Elite Barbarians. Le da mie, nu? Crezi că ți-am dat Am și... Poison, eu. Bravo, boss. Bine. Uitați-vă, bă. Tu știi ce am? Ce? Sparky. Dacă aveam Nu! Ai ăla. Xbox. Nu X-Bone. Altul. Mm. Poison. Poison egg. Nu! Battle Royale Giant! No! Te-am gât. Ăsta, mă, Mamă. Ăsta ție. Și nu am unul rea Giant. Ce zici? Dar Că poate să dau poison la el. băieți că bag pe partea cealaltă, nebună. Nu! Mi-a dat la capă și pe partea. Așa. Ripidi! Bă, bătiuțe. Ripidi! Bă, bătiuțe. Vezi că mai am unul rea Giant. Bine, când o să-l am și eu, nu ți-l dau. Pentru că credeam că tu mi dai. Ce mă? Nu dau nimic. Bun. Dai. Mă. Să mă bată fată. Mamă. Să-mi mamă. Bă, și m-a pătut nebunul ăsta de la modă, chiza mătii. Uitați, ne jucam și pe cal cu seamă. Bă. Electro-Wizard, bă. Am execuțiune, ți-am dat balon, Bă, eu vreau o glina. Ne-a dat mie, Neu. că ți-am dat. Trebuie să iau poison, nu bă, ți-am dat ce să mă picioară. Ei, l-ai dat mie? Și l-ai dat mie poison. Da! De ce? Hai, bă. Stai că am dat poison. Ce înghețare, bă, băi. Bine. A toată știți, nu. Hai, lasă-ne, gata. Curge mă pe ăla. Merge. Oh! Hai mă, că mă bagi și tu de data asta. Mă, ai făcut o greșeală mare. Acum dă și turnul și ăia. Execuțiune. Strânge mă. Nu! Firar. Vreau să-mi dau mai cu poison. Nu mai mă clonă. Hai că-i 2 la 1.
Să nu distrugem. 2-2. E o excepție. Dar nu o să mai fie excepție. Cât timp o să câștig eu. Dar execuțiune. Gata, lasă-ne că știm noi unde să ne ducem. Prinție. Dar totuși te mor. Știi care are puțin viață. Execuțiune. Vin doi pe dreapta, ce mai faci? Unul pe stânga, unul pe dreapta. Ce mai faci? O, două! Am o fată 3. Trage-mă pe ăla, ce mai zici? N-ai mai aici nițil de viață. Ce tu mai zici de viață? Bă, Florul Reco, uite. Ce omor eu. Foaia, bă. Ce mai te faci? Bă, vezi că... Hai bă, încă o dată. Hai mă, vine la umbră. Hai la unde? Deci ați văzut, deci l-am bătut pe ăsta, mamă. Deci el odată l-am bătut Nu mai pe... văzut ce pasă mine. Dai mă, banană fiartă. Bă, banană. Bă, țiganii. Eu plecă, bă. Știi, am... Mamă. Ce Ce e general? Eu am două. Ce, ai spartit? Da. Da? Nu este. Asta. Și cu ăsta. Tu ai o legendar, că ți-am dat eu. Ah, ok, fake. Vezi că eu ți-am dat Fire Spirit. Eu cred ce nu voi la închis. Mortar. Am mortarul. Sau poate mențin telefonul. O să se atunci. Că e cald acum. Dă-i mă ăla. Dă-mă ăla. Nu vreți banana fiartă. Dacă aveam clona, îl clonam pe Peca. Ma să fii. Să nu știu cum și ce pui. Ce cu mama? Mă, tată. Execuționer. Ce mai bă? Vreau și eu. Execuționerul. Da. Eu l-am la primul. Cine nu le-a primit e o banană fiartă. Ce mă? Se execuționer, cine nu le-a primit e o banană fiartă. Luptă cam pe zată. Ce faci, mă? Ce faci? Ce sunt? Ce faci? Ce faci? Mă, Hai să banană vedem fiartă. ce faci. Abia așteptam. Ala pe rău. Ei. Stai ce nu voi la închisoare, bă. Nu te sigură să nu trece pe el. Ce poană mai faci tu, bă? Nu te pune. Sarmă. Strugem pe ca. Ce trompeta? La Pane. părăm cu vară. Ce gani. Mă. Let's go. Ce faci? Am să bag mortară.
Nu să te pune, nu o să mor. Îi zic eu, nu o să mor. Ba da. Ba da, am. O banană fiată, ei. Nu taci în gură, cu banana mătii. Bă, cred că o să încheiem episodul de azi. Cred că v-a plăcut. O să mai facem un sot în englez. Zile la oameni, papa. Papa. Pa, vă iubim. Nu uitați să dați butonul ăla de like. Pa, pa.